Ia, să dăm drumul la video. Să dăm drumul la video, mă, cum și răducul la noi, mă, vizită, o fă la sală, la antrenamente. M-a rupt sacul în seara asta? M-a rupt sacul, bombardat sacul. Sacul m-a rupt. Ce, mă, dragoste? Și? Un uitând vizită la o capeluță, de pasaj, așa, la Victor. Unde i-a pus mama? Și am zis că dacă tot e așa, să dăm drumul și noi la un video. Mai stăm de vorbă, mi-a arătat ce ziduri face, ia ce le arăta așa, poate descrie acolo, te apelează. Da, poate fac clienți. Faci clienți pe aici, cum le zice la plafon, iese că le pui fibră, totul. Fibră optică. Fibră optică, frate. Ca să aveți stele în tavan, când vreți să vă faceți stele în tavan, o să o las pe răducul, frate. O să nu se vadă, uite. Și un băiat frumos acolo, vedeți? Un băiat frumos acolo. Mastele vă pune peste tot în casă. Mami, ai grijă cât îi tai. Deci când deschideți ușa de la prag, la intrare, dacă vreți să vedeți stele și în baie, peste tot vă pune mastele. O să-ți spun, Radule. Ia, mama. Depinde. Depinde. Păi, acum depinde e ceva normal, depinde, e tehnologie. Depinde de... Ușor, tata. De client. E tehnologie, nu? Păi, noua generație, ai văzut ca la Rolls Royce, sunt mașină la Rolls Royce sau tavale de se ieșea cu stele. La tehnologie. Ce, mami? Ceva normal. Da, dragoste, ce vrei? Și costă mult, de exemplu, un tavan de la cam cât costă? Depinde, un metru pătrat, un metru pătrat, undeva cam la 350 de euro. 350 de euro. Bineînțeles, când ai valoare, prestanță, îți permiți? Și îți permiți, ești valoare și vrei să ai stele. Stere. Noaptea când dormi, deschizi ochii. Am ajuns în rai direct. Deci, să merite, care are cașcaval, să merite să pui stele. Am pus și eu stele. Vrei să pun stele? Să moară familia, dacă nu... Pune numai stele și pe aici. Galactite, de tot felul, de planete. Ne face rat de toate. Și cum, îți place sala? Merge. În care fac și eu, bineînțeles. O să, ne... zi, o să mergem și împreună să ne antrenăm. Îți face un plan. Trebuie să-mi dau un pic ca niște mănuși după cap să mă obișnuiesc cu... A, las că... Cu stilul. Nu vreau să te încarc, că mai încărcat pe cineva înainte și a rupt trei coaste și nu mai venit. Uite, nici măcar nu mai sună copilul, să-mi bat pe la... Eu mi-am dat seama că s-o supăra. Tata, da, ce te rog frumos. Nu sta în cameră, că dacă atunci nu se mai vede la nimic. Să vedem la capul tău. Să vedem la căpușorul tău acolo. Oba! Vezi? Ai căzut, hai la tata, hai. Hai la mine, hai, nu te hai, nu vreau, am căzut din păscală. Ia, mă, da. Uite, ia-ți-o citat. Da, să mă uităm, cu ce se face? Ce ai la sport, mai accidentez, mă. Ce poți să faci în sparing-uri? Și eu tot intram la coaste, zang, zang. Și am zis, bă, zic, le dau tare, omul zicea, nu, dă-i că e bine, dă-i că e bine. Și cum era și subțire ca mine? El era subțire, dar și zic, bă, cum zic, ne ține copilul ăsta? Zic, bă, și mă lăsam așa, mă le pogneam așa peste coaste. Și bă, când scrie mesaj, zice, frăcioare, am trei coaste rupte. Și de atunci nu mai scrie mâncat așa. S-a supărat. Nu mai înțelegi. S-a supărat, dar eu am vrut să-i rup coastele. Eu am dat să-i rup coastele. Eu n-am știut că el e așa fragil, înțelegi? L-am văzut că el e înalt așa ca mine, mai slăbus, dar n-am crezut că e așa fragil să-i rup. Nu are experiență, nu ai... Mi-ai copt, frate. Și am zis, bă, omule, nu ești copt, nu mă pune să intru în decisive, că pe aceea să lasă urât. Să intru în detalii. Bă, ia oprește-te. Ce nu faci? Nu să intru în detalii, că... Dacă intru în detalii, mă așa să schimbă situația. De ce ești rău acum și nu asculti? A? De ce? Hai vino la tata, hai. Ești rău, da? Nu vrei să asculti, da? Deranjat, ia, mă, vreau să, nu. Vreau să pună la somn. Eu la și-o face. Banditul. Caută atenție. Așa-i?
Tu cauți atenție. Mai ai văzut cum o dat din cap? Cu MMA să se mâine ăștia de la sală să nu sunie de mine, știi? Mă văd de așa. Ți zice, vezi tricou cu MMA ăsta, că știi ce mi-a făcut înainte. Cauți atenție, tata. Bine, trebuie să intrăm mai în detaliu așa, cum să facem împreună, atunci o să vezi cum e, cum stă treaba. Nu prea am condiții fizică, am fost acum, că nu prea am condiții fizică, dacă și fumător. Bine, și după o zi de muncă, vezi, mergi la sală. Las că luăm weekend, așa, când ai chef un weekend, așa, știi? Și după aia, la weekend. Mâine seară, merg iar. Da? La cum, la 7, sunt acolo. A, ești pornit? 6 jumate, 7, da, ți-am zis. Ești pornit rău. M-am îndrăgostit, am. Și chiar ești maker sala asta, chiar îmi pare. E bună sala. Deci nu te-am pus să merg. Și condiții și tot ce vrei. În Andelect am fost tot așa, este o sală chiar lângă mine. Și nu mi-a plăcut deloc. Avea niște, avea 6 saci de aia vechi. Da. Câteva fiare și da. O ring. Ce v-a ajutat, da? Și nu mi-a plăcut și nu mă îndoște. Da. Asta e sală frumoasă. Nu mi-a plăcut nici persoane, știi, care erau acolo în sală, da. Că erau de ăștia numai bombardieri. Numai bombardieri, da. E bine și e sala aici, că sunt multe săli de astea vechi dinainte și nu au fost niciodată renovate. Mulți sunt cu caracter murdar, așa, negri, așa, cu cartier. Asta depinde, lucrezi, da. Mai dai de ăștia. Și acum, dacă clienții lui de fiecare zi, atunci îți dai seama, nu le mai zice nimic, nu le mai atrage atenția. Și greșește, știi? Că atunci pierde clientela, știi, de nu mai intră lumea, că e frică. Vezi, că faci pe acolo, da, faci pe banditul sau nu asculti în sparing, dacă tu știi mai bine, începi să-l bați și de astea. Și atunci omul îți dai seama, că nu-ți mai vine, când dacă îl terorizezi, nu-ți mai vine acolo, el vine să înveți. Nu te duci să înveți, nu te duci să-ți iei bătaie. Ok. Așa e și cu Bogdan ăsta, mă, s-o supăra, mă. Înțelegi? Și am zis, băi Bogdan, nu mi-ai scris drăguț, nu mi-ai scris nimic. Băi, am scris la mai închimat la mine, nu, da, o scris și o găsit de muncă și că nu mai are timp, muncești. De la mai făcut ceva înainte, nu mai făcut nimic, sau acum o scris. Nu mai prea făcut, nu făcut, ce să facă? Deci, și l-am învățat așa, dar el s-a grăbit, înțelegi? Așa fac mulți, se grăbesc tot timpul. Vreau repede să crească, știi? Da. Nu pus mă repede să crești. El tot dă repede. Nu mai mă repede, mă. Când i-am arătat cum se treaba. Nu ești bun nici după... L-a dus la antrenament. Nu ești bun nici după 2-3 ani. La sol, la ăstea, să vadă și el cum e să faci sol, să muncești la sol. Nu știa nimic, nu prindea nimic, înțelegi? Era slăbuț, înțelegi? Se mișca greu. Da. Asta nu înseamnă că nu poți să înveți dacă ai răbdare. La sol îți trebuie. Toată lumea s-a născut învățat, frate. La sol îți trebuie un pic de răbdare, știi? Obligatoriu. Nu mult. Dacă... Încet, frumos, tactică. Nu străbă, mă. Și te înveți. Nu străbă. Șmecheri cu mine. Da. Mai? De asta. Ai și tu, parcă, nu? Am făcut eu. Acum nu, dacă am descoperit aici saci. Ai văzut băieții în seală? Acolo sunt băieți buni, buni acolo. Am văzut că erau doi marocani cu marin, s-a antrenau, știi, separat din restul, știi? Dar nu le prea place să se bată. Nu? Spun azi, bine, să se bată cu cine trebuie. Înțelegi, la asta mă refer eu. Așa să bate între ei, știi, talentul lor. Da. A să simt așa cu adevărat sparingul cu unul străin, să-l simt în interior, nu prea se riscă, înțelegi? Eu i-am încercat pe toți acolo. Și știu cum să spun. Dacă bun la sală, cumva, știi, nu vor nici să facă de capăt. Au talentul lor, au. Știe și ei măsoară sportivul, înțelegi, să uită la el. Știe cu cine mere, cu cine poate să facă. Dar restul și așa sala e bună și antrenorul ăla nu prea e mare ce de el. N-am să zic acolo la sală. Asta ăla de sus. Ăla de la MMA. Ăla prea e mare ce de tare, că ăla nu prea e mare ce. Dar nu. Are mulți, are elevi care sunt bunicei, înțelegi?
Eu pe el l-am zis niciodată să facă vreun stil ceva sau să muncească vreun stil în sală. Și atunci nu pot să-l numesc antrenor, un antrenor care nu muncește cu elevul, împreună și la sol și face cu el. Păi și el ce face? El numai dictează ce să facă. Da, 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 un fel de profesor, de ăsta teacher, motherfucker, înțelegi? Aveți din, din ritmul lui. Îl face numai, de ăsta cum spune, numai teorie, știi? Da, înțelegi și are, are copiii lui care mulți dintre ei au crescut și prin alte țări. Și mai știu, da. Știu și... El e bun pe teorie. Da, el a suplit antrenamentele cu alți antrenori, a stat pe lângă ei, a furat un pic de meserie, dar asta nu înseamnă că ești luptător și știi cum să o faci. Ești un băiat care a crescut lângă un profesor, ai furat de la el meseria și te duci și acum tu... Dar tu nu ai simțit niciodată pe faleză, zang, zang, zang. Sau poate simți, nu? Am simțit că ești cazierul, ești cazierul, ești cazierul, știu la toți acolo cazierul în salari. Patronul nu mă râde, nu mă vede, tu mă așa arată, zici că... Las. Patronul știe și face ceva. Patronul a făcut și el și frate s-o întinerețe, dar nu. Tot așa la amatori, înțelegi? Da, nu, le-a plăcut, înțelegi? Și atunci îți dai seama că eu știu că o investiție bună în așa ceva o să le aducă pe viitor și, și bani. Și adevărul că au investit bani acum, am luat bani mulți. Am luat bani. Oameni care știu să aprecieze sportul, mai este o sală și acolo la Molenbeek. Dar acolo se duc numai polițiștii. Da. Acolo m-am dat bani. A, te duci să-ți faci abonament, unde te primești? Te întreabă. Te întreabă unde muncești, ce faci, înțelegi, dar te întreabă ce ești. Cu rezervare, cu destul, înțelegi? Pentru că acolo mă numai gaburi. Foarte mulți gaburi și vin. Au trupa lor care sunt acolo și nu prea primesc pentru că s-au întâmplat unele incidente, înțelegi? Și au fost unele bătăi în interiorul sării. Au venit alți sportivi din în cartier, că știu că e sală din de gaburi și au ajuns în antrenamente și acolo ieși cu... Acolo și o ieși cu ciorneală, înțelegi? Prin sparing-uri până astea. Și cu bătaie și de atunci au un fel de ăsta, își aleg oamenii care intră în sala lor. La sala și atunci asta. Tot ca asta în care facem. Și acolo în Molenbeek. Dar e frumoasă sala, e un depozit de la mare, așa, înalt, înțelegi, foarte spațios, așa. E bine așa când sala ai spațiu, nu e o sală închisă, mică. Să aburezi repede păreții, vitrinele, înțelegi? Anca 47. Da, bine. Cu pistoare. Și la sală tot cu pistoare era. Mă moare, că nu poți să ieși din casă fără ele. Yeah. Nu poți să ieși din casă fără ele. Păi mă duc. Da, mai vorba că se înceapă de săptămâna viitoare. Creșa iară. Ce vreau? Aș ce zici, că o sună direct la iară, zi la mine la... Oba, oba, oba. Și? În rest? Bine, muncă? Muncă. Merge, ia? Merge. Merge, asta e important. Prea merge. Prea merge, prea multe, nu? Prea merge. Și nici nu poți să recunoști, că nu. Ce ai zis că vrei să mergi în vacanță, nu? Nu mai te duci, nu? Nu mai duc o picată. Pandemia asta nu te duci. Stai și până duci, mai faci ca și căva. Poate mă duc așa de 4 zile pe undeva, știi cum? Pandemia asta nu este duci. Andreea, dar nu prea de 4 zile, deci așa... Nu este duci. Mai dau ăștia la... Chiar în pandemie și o rămâne pe acolo după aceea. Până au zis vecinile, au plecat la Călăraș, stă garda, vine, verifică. De? Vine garda la uși, verifică, de? Două săptămâni, trebuie să stai în casă. Au zis, o și bărbatul să până la magazin, la Kaufland, să facă cumpărături. Nu a ajuns. Dar te toarnă vecinii. Și a venit milițianul. Cineva cred că o sunat, că ți-a zis, milițianul ăștia, ce soțul dumneavoastră, că a zis, asta vecina, ce face baie? Și că nu, nu, zici că să-l vedem. Păi nu înțelegi, mă, că faci baie, se spală. Doamna, vedeți că îi dau 100 de milioane amendat. Asta era la Kaufland. Asta era la Kaufland, făcea cumpărături.
Și care antine ține un canapi? Da, vine România la ce mai mănâncă? Nu trebuie să ducă la Valență să-și facă cumpărături? Două săptămâni cu ce stă în casă? Nu mai mănâncă. În plus are și de copilași care îți dolofani, mănâncă bine, ține la ea, trebuie să-i dai mâncare, mâncați așa. Nu te joci cu ei. Nu mai mă răduc cu ea, ia-mă. Poftină-mă. În rest, tot e bine, a? Tot e bine. Te-ai bronzat bine, să nu da, rău, trebuie la plajă. Da, la plajă. Grădină, tu seapa. Am grădinărit la plajă. Nu, a fost chiar, am stat chiar la mișnică. Da, mai înainte mai mergeam, pe la mare, pe mai proaste, mai și am... Ai zis că vrea să nu dați să termine Mihaela cu operația asta, am zis că poate mă duc așa un weekend la... La Blankenberg sau la Ostende, iau ceva, eu știu, închiresc ceva acolo. Da, și să stai de weekend. Da, dar ceva ăștia la mare. Eu știu, la... dacă există. El a zis ce-a pe ăla, ăștia pe ăla blocul stau ăștia pe acolo, la Ostende și pe la Blankenberg. Sunt apartamente, ceva de-astea. Păi de-aia zic că era bun așa, o vilă așa. În prima 3 zile, chiar dacă dai 1000 euro, știi? Și la Cloc sunt vile din Chia. Nu știu că tu... Da, măcar știi când deschizi așa de frumos, reluxul zan, atingi plajă, știi, să știu... Te simți fericit, vei tu 3 zile. Plumnii ești ceva de 1200-1300 de euro pe weekend. Da, cam așa, da. Păi am zis, la mie, l-a până într-o 1500. Cam așa te ajunge. La Cloc nu are, ce frumos. Frumos, da. 3 zile mânci bio, mazar zanatări. Bei vin, te uiți la mare. Te relaxezi, poți ce-ar fi naptul la nebunie aici, în oraș. Da, da, da. Ia mă, cum ai nebunie. La stres. Iar aduci tot dulapul. Bă, alăt tot dulapul. Nu poți să-ți din casă fără arme. Fără arme? Nu, mă, n-ar arme. Te prinde așa târziu și în caz obosit. Caz obosit, da. Îți dai seama, și muncă, și ăla. Îți dai seama câte lucruri. Are două săptămâni tot. Seara târziu am ajuns. Aseară iar am ajuns târziu tare. Dimineața am venit pe aici, toată ziua muncă, acum mai rupt un pic. Da, da, da. Vrei să ce vrei? Eu știu, ți-i somn, ne? Mi-a era. O să-mi băgăm la somn. Ți-i dat rechivile. Ai dat în seara? A, pui ceva normal. Ce treabă este a mea? E obosit băiatul. Că nu doarme cu Mihaela de amiază. Cu mine doarme de amiază. Cu ea nu doarme. E bandit. Și eu dacă muncesc noaptea, îți dai seama, în ziua mă mai odihnesc și eu, mai dăm așa, cu japca. Câte o oră, sare pe mine, iar câte o oră, două. Depinde situație. S-a învățat cu tine? Nu, s-a învățat rău cu mine. Uite, tot e julit, tot e spart, tot e bombardat. Mă, plus te faci. Bine, o, fraților, că vedeți pe Răduc, cum, mă, cum, e vizita, mă, așa, mă, ca frații, mă, vedeți cum e pe YouTube. Pe YouTube, mă, se formează prietenie, mă, frumoasă. Vă pupăm și vă salutăm pe toți. O seară plăcută la toți. O seară plăcută la toți. La Dex, la Arad, la Osman, la... La Arad, la Osman, la Mariana, Vasile, care au dispărut. Aveți grijă de voi, fraților. Vasile a dispărut. Cred că l-au închis ăia pe șantier. Turcul, patronul, nu mai lăsa să iasă din baracă. Posibil, nu? L-a sechestrat? Video. L-a sechestrat pe Vasile să-l nebunesc. Ce m-a zgâriat, de la mânuși, mă, fii atent, mă. Ja. Da, mă, frate. Tot să-mi... Trazi mânușile pe frunte și pe față. Mi-a pune și tu mască. Da, mă-mi pune mască. Faci numai gânieturi. Păi înăuntru. Da? Dacă. Da? Spune noapte bună. Spune-le noapte bună la... Păi cu mâna. Bandiților, Radu vă salută și eu. Decent așa. Dacă vreți să, vă pună stele, nu uitați, lăsați mesaj acolo, că el se uită și apoi... E moi la mesaj. Știi că care apelați la el, aveți și ca și caval să vă puneți stele.
De la intrare, tot apartamentul vă face și curtea. Și piscina vă face stele. Mă bani să aveți. Mă bani să iasă. Bani să iasă. Stele peste tot, pentru oamenii cu valoare. Ați văzut că numai în Rolls Royce sunt astea, vedeți, în Bentley, la foane de alea, mașini scumpe. Mașini scumpe, oameni cu bani. Cu mare țancă, ați văzut? Țancă uragan, în Rolls Royce. Ai văzut, are stele pe... Belea. Da. O să porni mașina, o pupăm, fraților. Seara plăcută. Și asta e viața noastră. Asta suntem noi. Personaje simple, oameni simpli, cu povești frumoase, simple, despre muncă, despre viață, despre copii. Nu vă așteptați să vă vorbim despre calajnicoave, bombe, terorism. Bombardești. Noi urmăm altă, noi mergem pe drumul ăla, liniștit, așteptăm să vină războaiele și după aceea vă povestim și de alea. După aia scoate mare. Doamne ajută. O seară plăcută.